și bun venit la un nou episod de roleplay, la primul episod de roleplay. Și suntem aici cu mașina nouă a bunicilor, le-am cumpărat-o cadou de ziua bunicului și gen, da, ești pe bunica că are și-a permis, da, dați dacă îl vorbim să like, dacă vă place. Era o culoare așa neagră, am vrut să fie așa puțin tunată, are volanul pe dreapta, că da, atât s-a permis, volan pe dreapta, sigur o să le placă, că unchiul meu, doamne, bunicul a mers în Anglia foarte mult, sau în ce țară se merge cu volan pe dreapta, și gen, acum s-a învățat așa și merge cu mașina lui și are un Passat B6 sau un Golf, nu știu, habar n-am ce are, știu că e de la Volkswagen și are volan pe stânga și acum o să treacă din nou la volan pe dreapta. Haideți să plecăm în drum. Să sperăm că nu se strică. Haideți să mergem. Opa, ce bine merge. Este așa o benzinară. Nu știu ce să-mi pune de jos, hai să mergem. Da-i, merge chiar bine mașina. Uite, e transport puțin. Mă, dar bine stă pe frână. Deci, pe frână stăm ok. Dă-i. Ce era să o zgâri, da, am avut noroc. Îți înduc frânele. E privată frâne noi la mașină. Poate să pune asta la frâne noi la mașină. Dar să vedem. Poate ce acolo este frâne la mașină. Cred că m-au bine că mașina asta face foarte multă gălăgie în interior. Opa, mai ușor. 30, opa. Cred că am ok 160. Că nu prea vreau să trăiesc periculos. Hai că mi-e dă un pic. Opa. Aici chiar bine în accelerație. Opa, 170, ușor. Deci chiar foarte ușor. 10, gata. Mamă, dar ce pune frână! Mașina asta e incredibilă, mai ales pe frână. Tank. Să o zgâri. Pentru pe de parapet, sper că n-am zgâriat-o. Sper. Nu mai mă dau până jos să ne văd că nu mai țin. Oricum mă repare cazul de problemă. Opa. 50. Opa. 50 la oră. Cam bine pe mașina. Cunoscător stă în Vila 2 / București. Opa. E mișcă cam greu camera, habar n-am nici. Opa, ușor la girământele. Bă, dar n-am ce să fac pentru frânele astea. Până și în 4, nu, adică nu e mai proastă decât mașina asta. Opa. Dacă vrem să văd să plătim amenda. Opa. Scade camera. Bă, da,
mă. Pac, pac, pac. Ok, ajunge. Hai să continuăm drumul. Pe autostradă o să-i dau un cură, că vreau să văd și eu ce poate. Sper să nu ia poliția. Ce merge? Deci nota 10 pentru mers. Și automat îmi place să stăm la ea. E foarte chill mașina. Că nu te stresează, e așa foarte mișto. Mai pot să-i dau buleți de uz. 180. Poliția sper că nu e prea asta e o stradă care nu e securizată. Adică de la aici poți să mergi cu ce viteză vrei tu, că nimeni nu o să te certe. Am 26 ușor în accelerație, opa, mă furăm un pic. Așa, haide să-i dăm. Miau, ce bine merge. Bă, ce stau de așa? Haide-i. Miau, dei. Mamă, dar bine merge. Bine merge mașina. Și chiar merge perfect. Dar văd că nu se mai termină. 220 și tot. Ok. Tot viteza campează când răspunde tot. Stă să pice. Vrea spre ea perfect. Haide, tată. Dă-i. Dă-i. Da, bici. Dă-i. Da, bici. Opa. 224 tot. Pare ok. Asta să o lăsăm puțin în viață. Aia. Un beco. Și mai ușor. Dai. Opa! Ăștia să se schiază rapid. Dacă cumva trage mai tare de volan, pa, chios. Trebuie să ai grijă cu mașina când mergi, că poate te răstăm cu ea. Opa! What the fuck sunt făcut? Camera să nu e cea mai excelentă, dar merge. Aș sau cam moale, că s-a cam strâns. Pentru că e un giratoriu puternic, nu pe GPS. Da, urmează un giratoriu puternic și cam merge. Este să cam prea mare, așa că văd că are GPS-uri. Dar parcarea mătii. Așa nu te învăță să parchezi. Dați-l pe ăla cu parcarea lui. Opa, imediat, uitați giratoriul. Și avem viteză destulă ca să putem să... Cum avem pe aici driftează, adică să tot e drifteria. Uitați. Imediat derapează. Caz că nu s-a auzit vocea ei. Camera asta înregistrează
un microfon și el n-are microfon. Așa că se va auzi doar vocea mea. Dacă nu o să-l vedeți, este de la cameră. Pentru că ea nu vede persoane, habar n-am din ce cauză. What the fuck, s-a blocat, ok. Ușor. Doamne, dar prea bune frânare mașina. Spune prea mai ușor, că dacă nu, ne-am dus. Blocam camera, bă, trezește-mă, așa. Opa, ce m-a pus un pic frâna? Gata, m-a plecat. Nu a avut acel pe la parcarea. Sunt chestiile marcate pe jos, ca să parchezi. Eu le cam văd. Opa, opa. Ce am pus frâna? Hai, dă-i. Văd la bine merge mașina. Lucru bine făcut, se vede. Sau puțin să facem 2-3 secunde. Pam, wheel. Așa. Da, bine merge excelent. Opa, virăm, ușurel, ușurel. Pac. Miau. Hop. Hop, genia. Hop, hop, genia. Oh, genia. Ce-i cuvânt inventat aici? Hop. Ok, o să o parchez aici. Asta e inteligent să nu-l vad. Nu, să știți că challenge-ul ăsta l-am făcut singur, disclaimer. Că un prieten n-am găsit. Am prieten, dar am găsit. Așa că de-aia nu verific camera prietenului. Spatele. Prin motorul. Chidem mașina. Și în el nu trebuie să vadă mașina. Asta e partea mai greuță, dar o să încercăm. Uitați-l. Haideți să luăm mașina, haideți să luăm mașina. Să încercăm să ne facem mai micuți. Încercăm să ne facem mai micuți. Să nu ne vadă. Ce faci, bunule? Ia uite ce ți-am luat dus. Ce asta? Dar tu nu vezi? E propria ta mașină, gata, nu mai mea. Doar să mă duc. A, da? Și de unde ai venit cu ea? De unde am venit? Dăm Constanța am venit pe ea. Am luat în Constanța și până în București, ai făcut ceva kilometri. Am făcut, dar nu știu ce frâne are și cum să înfige. Sau pe cap, niciun medici. Merită să dai tu o tură pe ea. Merită. Și cea mai tare mașina. Eu cu M4-ul meu n-am nevoie de ea, dar ți-am dat tu ție. Stai să o parchez aici. Nu, las-o acolo, las-o acolo. Ok, o las aici. Mai ales niște frâne. Mamă, n-ai idee. Hai ca să o parchez aici, în spate de la Mustang-ul ăsta.
Hai că nu mai apucai să mai parchez supus aici, dar e ok. Da, e ok. Și băieți, aici ceva sfârșit din care vlogul. Sper că v-a plăcut. Roleplay-ul ce-o fi. Hai, pupa!